Din 2018 încoace, subiectul datelor personale și protecția acestora este unul controversat. Hai să aflăm împreună în această serie de materiale ce este GDPR și cum funcționează. Astăzi ne uităm la scopul GDPR, precum și ce protejează acesta în concret. Scopul este de a proteja datele cu caracter personal ale persoanelor fizice în principal și de a reglementa foarte clar modul în care sunt colectate, procesate și stocate de către operatori. Deci, în final, practic, utilizatorul are un control mai mare asupra datelor sale. Hai să ne uităm în mod concret la ce protejează, și anume datele cu caracter personal. Sunt date cu caracter personal orice informații referitoare la o persoană care permit identificarea directă sau indirectă. De exemplu, nume, CNP, localizare geografică, adresă de e-mail, cookies și așa mai departe. Cum sunt protejate în concret? Păi colectarea trebuie să se facă în cel puțin unul dintre temeiurile expres prevăzute în regulament. Acestea fiind consimțământul, contractul, obligația legală, interesul vital, interesul public, precum și interesul legitim. În măsura în care nu se respectă acest lucru, operatorii riscă amenzi foarte mari. Astăzi am făcut o prezentare generală, iar din materialele următoare vom intra mult mai multe în detalii. Dacă ți-a plăcut informația, dă un like și un share acestui videoclip și un follow la Juridica să rămâi la curent.